Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită în momentul în care tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra mov, numărul 2, piatra verde. O să te rog să alegi intuitiv primul număr care îți vine în minte sau prima culoare. Acolo cu siguranță sunt mesaje importante pentru tine. De asemenea, poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, poți să alegi un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană sau poți să asculți ambele numere și apoi să-mi lași în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru distribuiri, pentru faptul că mi ești alături. Și începem cu numărul 1, piatra mov. Hai să vedem, dragii mei, cei cu piatra mov. Ce mesaje trebuie să cunoașteți, ce trebuie să știți. Multă puritate pentru voi, multă sinceritate în perioada asta. E bine să fiți atenți la ceea ce visați sau la conștientizările pe care le aveți, la adevărurile care vi se arată. Hai să vedem, dragii mei, cei cu piatra mov. Să vedem ce trebuie voi să cunoașteți, ce trebuie voi să știți în legătură cu situația aceasta. Să vedem cei cu piatra mov. Folosim tot acel tip de citire care știu că ție îți place foarte mult pentru că este foarte clar. Dacă vrei astfel de citiri gratuite pentru tine, te invit cu drag pe aplicația Tarot by AI. Acolo discutăm și despre citiri personalizate, ai numărul norocos, culoarea norocoasă pentru fiecare zi cu explicații. Și tot acolo e parte de un astfel de tip de citire, dar cumva mai simplist, pentru că încă lucrez la acel tarot nou pe care abia aștept să-l scot și să-l folosesc cu voi. Bun, 9 de monede. 9 de monede înseamnă că este un moment în care ai o foarte mare încredere în tine. De asemenea, văd că planul material este foarte important pentru sufletul tău în acest moment. Da? Te simți stăpân pe tine. Unii poate aveți o familie mare sau poate chiar te simți bine în casa ta, în locul în care stai, însă văd o mai mare încredere privind întemeierea unei familii pentru alții dintre voi. Dacă aștepți un răspuns legat de bani, este clar că acesta va veni, însă văd că în viitorul apropiat, da, din momentul în care tu vezi citirea, te vei concentra foarte mult pe partea aceasta materială a lucrurilor. Fie că primești o avansare, fie că primești o veste bună, poate și personală. Pentru tine avem un 3 de bâte. Se pare că apare aici o primă bucurie pentru tine, o primă deblocare. Niște drumuri scurte pe care le ai de făcut, dar și niște conversații importante pe care le ai împreună cu cineva. Hai să vedem despre ce este vorba și voi folosi ca și clarificare acest pachet de tarot pe care l-am pus deja într-un concurs în care te poți înscrie până pe 8 noiembrie 2023 inclusiv și ai ocazia să câștigi acest pachet de tarot. Concursul are loc pe Facebook, respectiv Instagram, pe paginile mele oficiale. Hai să vedem. Cei cu 3 de bâte. Uite, Marea Preoteasă. Deci, cumva simți aici că urmează o bucurie mică, simți că urmează o deblocare, dar parcă o ții doar pentru tine. Mai văd și niște conversații pe care le ai, pot fi secrete pe care le afli sau secrete pe care le spui. Poate să fie un plan pe care l-ai tu aici, dar văd și o bucurie extraordinar de mare în acest moment. Da? Este un moment de acceptare. E ca și cum unii acceptați că ceva nu funcționează, acceptați că lăsați ceva în urma voastră. Apoi, pentru casă avem 9 de cupe. Se pare că urmează o bucurie mare pentru casa ta, pentru sufletul tău. Văd aici că poți să ai un moment de răsfăț pe care ți-l oferi tu. Bei un ceai bun, stai liniștit, dar totuși văd o bucurie. Uite, pajul de monede. Este ceva aici legat de un copil, ceva legat de o sumă de bani, de un proiect, poate chiar niște lucruri pe care le studiezi și care ție îți oferă o veste pozitivă. Apoi avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur pentru unii dintre voi. Este cu adevărat o zi sau o perioadă pentru tine în care e nevoie să iei atitudine privind casa ta, privind viața ta. Ceilalți se uită la tine ca la un profesor, ca la un mentor, ca la o persoană care le dă un exemplu. Însă, văd clar aici poate chiar și o întâlnire pe care o ai cu o persoană. O discuție interesantă. În curând, nebunul, în curând se pare că primești o veste care te va surprinde destul de mult.
Văd un nou început pentru unii dintre voi. Tot nebunul vorbește despre o eliberare de care tu vei avea parte în viitorul apropiat. Poate o nouă persoană pe care o cunoști, o nouă poziție pe care o ocupi. Și, uite, poate să fie o veste care pur și simplu te relaxează așa deodată, sau poate să fie o veste care te surprinde și care te pune foarte mult pe gânduri. Ce are legătură, nebun? Cavalerul de cupe, uite, are legătură cu o invitație în oraș, da? O invitație de dragoste pe care o primești, un mesaj frumos, o veste bună care apare pentru tine. Dar poate să fie și o veste care apare de undeva de la distanță, da? De la drum. În viitor avem pajul de monede, da? În viitor văd aici o legătură cu un copil, cu un student, poate cu o persoană mai tânără. De asemenea, în viitor văd că vei studia foarte mult o situație din punct de vedere practic și mai văd pentru unii dintre voi în viitor o șansă care vi se oferă. Este o șansă frumoasă, este o șansă bună, o noutate plăcută, poate legată de bani pentru unii sau o dovadă fizică pe care o primești. Uite, are legătură cu un noroc foarte mare pentru tine. E un noroc legat de familia ta, un grup de oameni, un noroc legat de bani sau poate chiar o deblocare. Dacă e vorba de viața personală, să știi că aici poți să cunoști o nouă persoană sau se poate întâmpla ceva care să stabilizeze mult mai mult relația de cuplu. Da? E o schimbare foarte mare. E un noroc mare care apare. Și uite, are legătură cu planul ăsta pe care l-ai tu făcut sau are legătură cu victoria pe care tu o simți că este aproape de tine. Ce nu știi tu, 8 de monede, se pare că tu nu știi că cineva lucrează foarte intens, fie la relația aceasta, fie nu știi faptul că universul deja a pus în mișcare acel gând pe care tu îl ai și începe ușor, ușor să-l materializeze. Poate nu știi niște lucruri legate de muncă sau legate de un proiect. Este ceva legat de un drum. Sau are legătură cu cineva care deja se pregătește de un drum. Cineva care e plecat într-o altă țară, într-un alt oraș, o persoană care cumva aici îți pregătește ceva. Deci dacă aștepți un răspuns de la distanță privind munca, acesta vine și e pozitiv. Iar dacă aștepți aici o schimbare, la fel aceasta vine pentru tine. Cineva se bucură foarte mult, poate e un coleg de la muncă, da, care se bucură mult de relația cu tine. Pe neașteptate, 8 de bâte, pe neașteptate apare un moment pasional, apare o bucurie. Tot pe neașteptate văd aici o veste bună care apare. Poate să fie un mesaj, un apel telefonic, ceva legat de zona de online, însă pe neașteptate ceva se mișcă foarte, foarte rapid. Și are legătură cu o bucurie foarte mare care apare pentru tine. Apare o bucurie foarte mare pentru tine. Pe neașteptate. Poate o invitație pe care o primești. Are legătură cu un rege de bâte. Poate o persoană dintr-o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Sau este vorba despre o afacere pentru unii. Despre o negociere. Despre o persoană care este foarte energică, plină de viață. O persoană care știe foarte bine ceea ce își dorește și se eliberează. Ce o să te mire în toată situația asta este 4 de bâte. Se pare că vei rămâne surprins de o petrecere, de o bucurie, o victorie, o celebrare. Poate să fie un moment frumos pe care îl petreci alături de persoana iubită sau poate să fie vorba despre un moment frumos alături de colegii tăi, alături de un prieten. Lucrurile sunt mult mai frumoase față de cum te aștepți. Da? Și o să te mire o veste bună care apare legată de muncă. Spuneam eu că cineva lucrează aici în spate la ceva și vrea să-ți facă o surpriză. Pentru unii, poate, știu eu, situația asta are legătură cu o petrecere, cu o întâlnire, dar simt foarte intens energii de foc. Deci o bucurie mare, ceva legat de
zona asta de entuziasm, deci ești foarte entuziasmat. Hai să vedem ce spune acest oracol. Multe mesaje, dragilor. Oracolul zice așa, că acesta este semnul. Acesta este semnul pentru tine. Și ți se spune să continui. Acesta este momentul tău. Acum e momentul în care poți să-ți clarifici o situație, poți să dai un mesaj. Și dacă ești curios în legătură cu un răspuns pe care îl aștepți, să știi că acesta este pozitiv. Da? E bine să te asculți intuiția, pentru că în interiorul tău tu știi că ceva se rezolvă. Să vedem și oracolul acesta ce-ți spune. Oracolul vorbește despre o transformare foarte mare. Poate legată de felul în care arăți, poate este vorba despre o schimbare în viața ta, o schimbare de atitudine a unei persoane. Pentru că eu văd aici că tu vei fi valorificat mult mai mult. Da? Ceva se schimbă, ceva se transformă. Și are legătură cu o relație, cu un contract, cu o colaborare, cu un prieten sau cu o activitate pe care o ai în comun, poate aparent banală, cu cineva anume. Da? Și văd și o decizie pe care cineva o va avea de luat. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, iar dacă ați rezonat cu mesajele, vă invit să vă abonați, să mă urmăriți, să apăsați clopoțelul ca să fiți primii atunci când aflați că apare o citire. De asemenea, vă invit și la previziuni pe zodii, dacă sunteți curioși, pe celălalt canal de YouTube, aveți link în primul comentariu și de asemenea vă invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI, acolo unde aveți parte în fiecare zi de culoarea norocoasă, numărul norocos, tot acolo am introdus și un nou tip de citire, tot în genul acesta, doar că ceva mai simplificat, în momentan lucrez la ea, poate când intri tu pe aplicație, poate deja e foarte complexă, e gata. Și de asemenea tot acolo ai citire personalizată în care ne vedem, ne auzim și primești sfaturi oricând ai nevoie. Te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi ești alături și să ne revedem cu bine și data viitoare. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra verde. Hai să vedem așadar ce mesaj are tarotul pentru tine. Ce trebuie să știi? Voi folosi acel tip de citire care știu că ție îți place foarte mult, pe care îl găsești și pe aplicația Tarot by AI. Acolo e personalizată citirea, e exact pentru tine, pentru momentul în care ai pus întrebarea. Da? Hai să vedem. Ai acolo și cu numărul norocos al zilei, culoarea norocoasă, cu explicații, cu tot. Ai și o citire personalizată, de câte ori ai nevoie de răspunsuri mă găsești acolo, dar și aici pe YouTube. Hai să vedem ce trebuie să știi. Numărul 2, piatra verde. Bun, a început citirea pentru tine. Este o situație despre care nu prea vrei să vorbești sau este o situație misterioasă. Bun, asul de cupe, arcana majoră, moartea. Interesant, de aici văd o veste care a apărut sau care urmează să apară. Este o veste bună legată de o victorie și care va schimba destul de mult lucrurile. Mai văd o conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi în acest moment. Însă este clar o transformare mare prin care treci. Fie fizic, emoțional, poate este vorba despre o nouă persoană pe care ai cunoscut-o, despre noi lucruri pe care le-ai conștientizat și acum începi să le pui în practică. Însă se simte clar acest final, această transformare. Pentru tine avem 9 de monede, se pare că îți vin niște bani sau este un moment în care ai o mai mare încredere în propria persoană. De asemenea, văd aici foarte clar că în acest moment tu ai o foarte mare grijă de tine, te aranjezi, te înfrumusețezi, poate te răsfeți. Văd că ești o persoană totuși independentă, da? O persoană cu foarte mare încredere în tine și poate chiar îți și plac în acest moment lucrurile poate mai scumpe sau locurile cumva mai diferite. Parcă te gândești să mergi într-o vacanță, să mergi undeva. Ia să vedem despre ce este vorba. Voi clarifica cu acest tarot, da, pe care îl poți câștiga în concursul organizat pe paginile mele oficiale, Facebook, respectiv Instagram. Concursul este valabil până pe 8 noiembrie 2023 inclusiv.
Deci dacă vrei, mergi acolo și te înscrie. Dacă ai trecut de această dată, tot intră pe pagini, că mai mereu vă fac surprize plăcute, vă ofer cadouri în semn de mulțumire. Bun, se pare că tu aici ți-ai găsit drumul. Eu așa simt să zic. Uite, roata destinului și cu marele preot. Ți-ai găsit drumul. Îți dai seama de valoarea pe care o ai. Ai niște idei foarte bine stabilite, niște principii de viață foarte sigure. Ești foarte pasionat de ceva, îți place ceva anume. De asemenea, unii puteți avea legătură cu planul spiritual, cu zona învățământului sau poate chiar această calitate de părinte, de mentor, de profesor pe care o ai pentru cineva, îți dă o mai mare încredere în tine. Și aici la ce mă refer? Poate să fie o persoană neexperimentată într-un domeniu sau poate nu are experiență de viață și tu o ghidezi, îi mai dai un sfat. Poate e o vecină, e o prietenă, e o nepoată, e cineva din familia ta, deci chestiuni de genul acesta. Pe de altă parte, mai văd și un noroc foarte mare legat de o căsnicie sau legat de o relație serioasă, legat de un contract pe care fie l-ai semnat, fie urmează să-l semnezi și care te va ajuta foarte mult. Pentru casa ta avem 2 de cupe, deci îți vine cineva în vizită sau intri în contact cu un prieten, da? Mergi tu undeva anume. Faci o înțelegere cu o persoană privind o mutare împreună, privind o relație serioasă. Are legătură cu o veste pe care o primești și inițial nu-ți place. Sau alții puteți să intrați în contact cu cineva și persoana asta să vă spună despre o problemă pe care o are. Sau poate să fie o persoană ceva mai negativistă. Este o așteptare aici în care tu ești pus. Poate chiar primești o veste legată de o moștenire, de o sumă de bani, de ceva important. Ai o discuție aici interesantă, e ceva care te pune pe gânduri. Poate să fie vorba despre faptul că cineva îți face o declarație sau cineva îți spune un adevăr. În curând, magicianul, o conexiune aici cu zodia Gemeni, zodia Fecioară, dar în curând văd că te vei ocupa de ceva, vei lucra la ceva din punct de vedere practic. Poate chiar vei încerca să vezi toate detaliile din jurul tău. De asemenea, în curând, văd aici că poate chiar dai startul unui nou început. Vrei să începi ceva nou, vrei să faci ceva nou. Uite, undeva la o vreme de seară. De asemenea, în curând, mare atenție la o trădare sau la o veste care apare din partea unei femei. Mai văd aici o conexiune cu zodia Pești pentru unii, dar pentru alții văd că în curând o să fie un moment în care nu o să mai înțelegi mare lucru din ceea ce ți se întâmplă. Da? Cineva parcă manipulează sau cineva încearcă să-și urmărească aici interesul. Poate să fie o persoană care îți spune, uite, mă simt manipulat, manipulată, ceva nu-mi place, ceva nu-mi convine, dar chestiile astea pot fi doar în mintea acestei persoane. În viitor avem arcana majoră, diavolul, o legătură cu zodia Capricorn, dar văd aici în viitor o concentrare foarte mare a ta pe planul material. Poate să fie și o întâlnire pasională cu cineva, dar văd și o discuție destul de ciudată în care cineva are un interes, cineva încearcă să-și urmărească acolo un anumit obiectiv. Uite, poate avea legătură cu o mică petrecere, da? O întâlnire cu niște prieteni sau la muncă. Atenție puțin pe acolo că nu toate persoanele au intenții bune. Poate să fie o bucurie mică legată de bani. Dar totuși văd un succes aici, da, în viitor. Deci e un succes. Poate unii aveți o legătură și cu zodia Leu. E un succes fie legat de planul spiritual, fie legat de ceva ce ții tu în secret. Poate chiar un adevăr pe care îl afli. Ce nu știi tu este regina de bâte. Da, nu știi ceva în legătură cu o persoană, poate dintr-o zodie de foc. Leu, berbec, săgetător. Poate să fie și ceva legat de o rivală din viața ta, deci ceva tu nu știi de persoana asta. Ți-aș recomanda să fii puțin atent, da, pe zona aceasta, mai ales pe zona femeilor în mod special. Poate să fie și faptul că ce nu știi tu este că cineva are o foarte mare încredere, fie în tine, fie în situația asta, fie dacă bănuiești că mai e cineva în relație, atunci cărțile confirmă.
Arcana majoră, diavolul, din nou. Deci, ce nu știi tu este că cineva este foarte concentrat aici pe planul material și este o persoană care cumva se uită foarte mult după bani, după partea aceasta materială. Și ceva legat de casă, de un grup de oameni și o femeie căreia nu prea îi convine ceva anume. Cineva care a obosit, care e plictisită, obosită. Pe neașteptate, 10 de cupe, pe neașteptate te întâlnești cu un grup de oameni, pe neașteptate văd aici o relație foarte bună cu membrii familiei sau cu niște oameni foarte dragi sufletului tău, dar văd și un final sau un ideal la care, uite, reușești să ajungi, da? Pe neașteptate, uite, din nou, spânzuratul, o legătură cu zodia Pești. Pe neașteptate apare o speranță, într-un mod total diferit. Poate pe neașteptate cineva se sacrifică sau primești o veste bună de la cineva. E ceva legat de un drum. Sau de o persoană care se află într-o altă țară, într-un alt oraș. O veste care te surprinde în legătură cu o mașină pentru alții. Dar văd și o legătură cu zodia Rac. Da? O bucurie mai văd aici, o victorie, doar că știi cum e într-un mod total diferit față de cum te-ai fi așteptat tu. Ce o să te mire? Asul de spade. Vei rămâne surprins de o victorie pe care o vei avea, de o bucurie pe care o vei avea, de o decizie importantă care se ia, dar și de clarificarea unei situații. Uite. Magicianul ăsta, deci e cineva, ți-am zis, care pregătește ceva, face ceva, poate inițial nu are intenții bune, poate momentan nu vrea să-ți spună, poate ești supărat pe tine, dar văd în final totuși o bucurie. Magicianul ăsta găsește soluția necesară. Poate chiar tu afli o veste în legătură cu o relație și văd aici un nou început, un nou contract, o nouă relație, o decizie importantă care se ia într-o prietenie, în relația de cuplu, dar e ceva legat de un suflet pereche sau este ceva legat de o situație veche de la muncă sau o situație veche în care tu tot te dedici acolo. Da? Uite, e un rege de spade, deci o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate e o persoană care se mișcă greu, dar e o persoană aici care pregătește de foarte mult timp ceva și se pare că ies lucrurile astea. Sau poate tu ai niște strategii, dar îți ies lucrurile. Îți ies lucrurile. Hai să vedem și oracolul ăsta ce zice. Stai că a mai ieșit o carte. 7 de spade. Deci, cineva totuși încearcă aici să facă ceva, fără să zică. Oracolul zice să renunți la ceva și să te informezi mult mai bine. Poate să mai pui niște întrebări dacă n-ai înțeles exact despre ce e vorba. Poate e bine să mai aștepți puțin. Poate chiar să ai încredere în aceste informații care vin către tine. Da? Pentru că văd aici, repet, că cineva parcă pregătește ceva, cineva e concentrat pe ceva anume. Hai să vedem oracolul ăsta ce zice. Oracolul zice, uite, despre o supărare a unei femei de la drum. Da? Sau este ceva legat de o călătorie. Poate o persoană care, știu eu, nu te vede cu ochi buni. Sau poate e o persoană care încearcă să se protejeze. Și ceva legat de o bucurie. E ceva legat de o veste care apare, poate e o veste foarte sensibilă pentru tine. Dar, uite, interesant este că afli un secret. Afli un secret sau cineva îți dă o soluție care pe tine te va face să te simți mult mai bine, să te simți valoros, să te simți apreciat. Doar că e o situație care se mișcă greu. Da?
și care, să știi că oricum va schimba destul de mult lucrurile. Din nou a ieșit un inamic, deci, dragilor, fiți puțin atenți pe zona aceasta. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, iar dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să te abonezi, să apeși butonul de like, să lași un comentariu. De asemenea, dacă vrei, te invit cu drag și la previziuni pe Zodii, pe celălalt canal de YouTube și, de asemenea, te invit cu drag și pe aplicația Tarot by AI, acolo unde ai parte în fiecare zi de culoarea norocoasă, numărul norocos, cu explicații, cu tot. Tot acolo ai parte de o citire de viitor în genul acesta, doar că e cumva mai strictă și la obiect. Tot acolo ai parte și de citire personalizată, unde ne vedem, ne auzim și oricând ai nevoie de un răspuns, mă găsești cu drag acolo. Aplicația este gratuită, nu trebuie să plătești absolut nimic, te invit cu drag acolo. Îți mulțumesc că mi ești alături, te îmbrățișez și îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.